Okay. Neața, vrei să spună cineva mandala? Okay. Neața, o citesc eu, Ok. dacă ești de acord. A, da, cum să nu? Neața, vrei să spună cineva mandala? Okay. Bine, dar ce se întâmplă că aud de 2 ori? Mhm. E vreo problemă? Nu, acum gata, s-a rezolvat. Așa, spune-te. Aici este marele pământ, plin de miros de tămâie și de o pătură de flori acoperit. Mărețul munte cu cele 4 continente purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate să trăiască. Idam Guru Ratna Mandala Kama, Niriatayami. Până la iluminarea mea mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha prin puterea faptelor bune pe care le fac să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha prin puterea faptelor bune pe care le fac să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha prin puterea faptelor bune pe care le fac să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Mulțumesc. Cu drag. O să începem cu o meditație scurtă de 14 minute. Okay. Let's meditate. Okay. Then pull your belly button towards your spine, just a touch, just to keep it tight. Încurdați-vă un pic abdomenul, trăgeți-vă burta înspre coloana vertebrală, un picuț. Relax your shoulders. Relaxați-vă umerii, Relax your eyelids. relaxați-vă plapele. Relax the corners of your mouth. Relaxați-vă colțurile gurii. Then slowly come to your breath. Watch your breath going in and out. Acum puneți-vă atenția pe respirație, observați cum intră și cum iese aerul prin nări.
Then we've been doing a meditation where our teacher comes and sits in front of us, knee to knee. Ne vom imagina cum învățătorul nostru apare acum în fața noastră și stă apropiat de noi, ca și cum ar fi genunchi lângă genunchi. So please bring your teacher, whoever is dear to you as a teacher, bring them. Dacă vă rog să vă invitați învățătorul, pe cine considerați voi apropiat, cine vă este drag vouă, Ask them to come sit with you. rugați să vină să stea cu voi. Then please see in their forehead, just above the spot between your eyebrows, Acum focusați-vă atenția pe acel loc dintre sprâncene, deasupra liniei sprâncenelor, a soft white light. un pic în interiorul capului, ne imaginăm acea lumină albă, caldă, Coming from a diamond, large diamond. care vine dintr-un diamant mare, Embedded in their forehead. ce se află în interiorul frunților, Maybe a half inch deep into the forehead. cam la 2 cm înăuntrul frunții. And then please see in your own forehead a light, the same kind of light, coming from a diamond. Acum focusează-te și vezi că și în fruntea ta există aceeași lumină care provine tot dintr-un diamant, Embedded in your forehead, soft white light. ce se află înăuntru frunții tale, o lumină albă, caldă. Then imagine that their face comes close to your face. And then their face comes so close into your face that the two diamonds
overlap, become one diamond. But now your head is sunk into their head. Și acum imaginați-vă cum capul învățătorului vostru se apropie de voi și el intră în capul vostru și imaginați-vă cum cele două diamante al lui și al tău se ating și devin unul. Imaginează-ți cum capul lui se contopește cu al tău. You are attached by a single diamond. Sunteți uniți printr-un singur diamant. You can still see both faces. Because the bodies are made of light. Se pot distinge în continuare ambele fețe, deoarece corpul este făcut de lumină. And then in your teacher's throat there's a ruby sunken into the skin at the hollow of the throat. Și acum focusați-vă atenția pe gâtul învățătorului vostru. El acolo, în scobitura gâtului, are un rubin And a beautiful red light, ruby light. care emană această lumină roșie, frumoasă, puternică. Soft, deep ruby light. Then their throat also sinks into your throat. Apoi, de asemenea, gâtul lor se contopește cu gâtul tău. There's a ruby in your throat and in their throat, and it's one ruby. În gâtul tău și în gâtul lui există un singur rubin. They have molded into you. Ei s-au contopit cu tine. Gâtul lor este contopit cu al tău. Then there's a sapphire at their heart, behind their heart. Păi, în spatele inimilor există un safir And their chest comes close to yours and sinks in to your chest, and then you share a deep blue sapphire light. apoi pieptul lor se contopește cu pieptul tău și împărtășiți această lumină albastră a acestui safir. Behind your heart, behind their heart. Această lumină se află în spatele inimii voastre și în spatele inimii lor.
single person. Când v-ați contopit și sunteți o singură persoană, Then their body turns around, settles into your body. They become one body. The three gems are there: white light, red light, blue light. apoi tot corpul lor se contopește cu corpul vostru. Există doar aceste trei diamante care emană aceste trei lumini, albă, roșie și albastră. And you share them together. The white light is how your teacher acts. Și le împărtășiți împreună aceste trei lumini. Lumina de sus, lumina albă, reprezintă felul în care învățătorul tău se comportă. To help people. The red light is how they speak, with gentleness and kindness. Felul în care se comportă cu ceilalți oameni. Lumina roșie reprezintă felul în care el vorbește cu ceilalți oameni, cu blândețe, cu căldură. And the blue light is how they think. Happy heart, clean heart. Și lumina albastră reprezintă felul în care ei gândesc, o inimă bună, o inimă curată, fericită. Joy, love for others, understanding. Fericire, dragoste pentru ceilalți, înțelegere. And you have this light now within you, and your teacher is just under your skin. Și le ai pe toate acestea acum, învățătorul tău se află sub pielea ta. Then please slowly come back to your breath. Watch your breath. Don't move. Watch your breath. Acum ne întoarcem cu atenția pe respirație. Focusați-vă pe respirație, nu vă mișcați.
And slowly you can open your eyes. Puteți deschide Stretch, ochii. take a stretch. Ne întindem, deschidem ochii. Pe departe vom continua cu lecția mea. So today's sort of a, what do you call it? Vacation, philosophical vacation, and we are Astăzi este un fel de sărbătoare filozofică. going through a special text which is called the meditation song or Jorcho in Tibetan, and Și vom trece printr-un text special care se numește Cântecul Meditației sau Jorchu în tibetană. we've been learning about ways to prepare for meditation. These are steps for preparing for meditation. So there's a book. So we have me. Și am învățat despre pașii de a ne pregăti pentru meditație. Există o carte Yeah. There's a book that we printed, and we didn't print it at a printer. We just printed it at Costco. Există o carte pe care am tipărit-o și n-am tipărit-o la o imprimantă profesională. Am tipărit-o la supermarket, la Costco. And it's a translation of a text from the 19th century Este traducerea unui text din secolul XIX about how to prepare for meditation. despre cum să te pregătești pentru meditație. And we're going to be going through this book tonight. If you want a copy, Am trece prin această carte în această seară. Dacă vă doriți o copie, is there still there? Vicky's got them back there. They're expensive. They're $25 because they cost a lot to print. Vicky are în spate costă $25 lună. Sunt un pic mai scumpe, deoarece au costat diverse de imprimăm. But if you would like a copy just to take for free, we have it. She has it on a flash disk, and you can just copy it onto your computer or your iPad. You're welcome to have it for free. Dar dacă vă doriți gratis, puteți vorbi cu Vicky și o să vă dea stick-ul și acolo există varianta pe Vicky. And you can also just watch it on the screen, okay? But I encourage you to get one, even if it's just on your computer, because you can use it every morning to prepare for your meditation. Da, vă încurajez să vă luați una, chiar dacă este și varianta gratis pe calculator, deoarece o să vă ajute în fiecare dimineață să vă pregătiți pentru meditație. You can use it, okay? It's nice to have. Okay, we're on verse 64. Which is page 51. Până la versetul 64, care este la pagina 51. And we're going to go through the 7 different preparations that we traditionally do to prepare for meditation. Și vom trece prin cele 7 preliminari pe care le facem în mod normal pentru a ne pregăti pentru meditație. And I'll read the Tibetan for good luck. And then I'll explain it, and then kind of savor it and think about it and go deeper into it, okay? Punso gele chewe tumbe ku taye dore rewa komisung. Malu sheja jishin sipe tu shakitso de la chaksano. Look familiar? Și acum o să trecem prin tibetană și o voi explica. Vă sună cunoscut? We had it like, I don't know. Remember I told you there was a grace that you could do? This is the same verse, okay? So this verse is Mai țineți minte că v-am spus că puteți face o rugăciune. Acesta este exact același vers. repeated in this text, okay? Because it's so important. Se tot repetă acest verset în text, deoarece este foarte important. And this part is called Chakselwa. Chakselwa in Tibetan means to prostrate. So you see that
Această parte în tibetan se numește Choksalwa și înseamnă a te prosterna. This thing where Buddhists get down on the ground and put their head on the ground, or you see full prostration where they Ați văzut chestia asta când budiștii se prosternează complet în timp pe pământ stretch their body out on the ground and they și întind corpul pe pământ. prostrate before a teacher, before the class, or after the class. And I remember when I first Se prosternează în fața profesorului de la clasă sau înaintea începerii clasei. went to India, it was like, I forget, 1973. Mi-aduc aminte când am fost în India, era cam în 1973. And I grew up a Christian near here. And I was even supposed to go to seminary. I was signed up for seminary. Eu am crescut ca fiind creștin, în religia creștină și trebuia să mă duc inclusiv la seminarii. Then I got hijacked. And I think, I don't know, I don't remember, but in the Ten Commandments, there's something like you can't bow down to, false gods or whatever, but the bow Și țin minte că în cele 10 porunci sau ceva de genul se spune să nu te închini la zei falși. down part was, when I saw all these Buddhist people bowing down to the teacher, then I felt very uncomfortable. Și, într-adevăr, când am văzut acești învățători budiști cum se prosternau, m-am simțit foarte inconfortabil. And I thought, oh, that's why they made the commandment. Now these people are breaking it, and M-am gândit, de-aia s-au făcut acele 10 porunci și oamenii ăștia le încalcă. I thought, oh, this is, I'll never do that. And I was purposely stood up straight while they were doing it. And Și am zis că nu o să fac asta niciodată și stăteam drept în timp ce ei se prosternau. it felt very uncomfortable with it. And then slowly they explained it to me, and now I enjoy doing it. I enjoy making a prostration. Și m-am simțit foarte incomod, dar pe măsură ce mi-au explicat despre ce e vorba și ce se întâmplă de fapt în acest proces, am început să mă relaxez și acum chiar îmi face plăcere să fac aceste prosternări. There's a part in the Bible, I don't know exactly where it is. It's when Moses sees God. Există o parte în Biblie, nu mai țin minte exact unde, când Moise îl vede pe Dumnezeu. And he sees God as a burning bush, right? And și îl vede pe Dumnezeu ca fiind un tufiș care arde. I don't know, maybe you're the same, but my impression of the whole event comes from the Charlton Heston's movie. Poate, nu știu, și pentru voi este la fel, dar toată această scenă mi se pare dispinsă dintr-un film de Charles Heston. So I hardly remember the movie. It was a long time ago, but I do remember him throwing himself down in front of looked like a tumbleweed that caught on fire or something. And Eu nu mai mi-aduc aminte exact filmul, dar țin minte scena din film în care el se prosterna în fața unui tufiș care ardea. And he throws himself down. And if you meditate regularly, if you practice sweetly every day, if you use this book in your meditation, then one day Dacă practici în fiecare zi și folosești această carte în practicata meditativă zilnică, meditation, you can see Buddhas, okay? So vei putea vedea Buddhași. we don't, people say, are you a Buddhist? You say, yeah. And then you say, do Buddhas exist? And you say, I'm not sure. Întreabă cineva, ești budist? Tu poți spune da. Și apoi te întreabă, există budiști? Tu poți spune, nu sunt sigur. Have you ever seen a Buddha? You say, no. Ai văzut vreodată un budist? Nu. We got all these books that, somebody named Buddha wrote, but I can't, aside from the books and the Buddhism that's hanging around, and the Buddhist monks and the Buddhist temples, I can't say for sure there was a Buddha. You see what I mean? I haven't met them.
Pot spune, da, într-adevăr, există toate aceste cărți, despre budism, există călugări, există oameni care practică, dar în afară de toate acestea, nu pot să zic că a existat vreodată un Buddha, nu l-am văzut. I haven't seen them. I just kind of believe that with all this stuff lying around, books, temples, monks, there must have been a Buddha. Dar mă gândesc că dacă tot există cărți, temple, călugări, trebuie să fie existat și un Buddha. But we don't really, and we're supposed to believe that they still live, they still exist, but we have never met them. I guess. Și ar trebui să credem că ei în continuare trăiesc, în continuare există, doar că noi nu i-am văzut niciodată. With a Christian, it's the same. With Jesus. Bănuiesc că și pentru creștinism este la fel cu Iisus Hristos. Or with God, you haven't met them directly, but if you practice in a steady, modest way, you know. Nu ai cunoscut nici pe ei niciodată, dar dacă practici într-un mod constant, happily, every day, fericit, în fiecare zi, do a little bit of meditation, do a little bit of yoga to move the inner winds, and faci un pic de meditație, faci un pic de yoga ca să miști vânturile interioare. You know, if you serve people in a prison or a psychology program, dacă servești oamenii într-o închisoare sau într-un program de psihologie. And that's, by the way, why we're having these presentations before each class, because on the weekend. Și acesta este motivul pentru care avem aceste prezentări înaintea claselor, în weekend. Because that's part of the program. Meditation by itself is not enough. Yoga by itself is not enough. Studying. Pentru că acest lucru face parte din program. Meditația în sine nu este suficientă. Yoga în sine nu este suficientă. Scriptures is not enough. Să studiezi scripturile nu este suficient. You need something to grease the wheels. And that's ai nevoie de ceva pentru a unge rotițele. Serving other people in, what do you call it? Getting your hands dirty, you know, not. Și asta înseamnă să privești la alți oameni, să te murdărești mâini, se zice. Just theoretical service. La modul așa, teoretic. Să faci un serviciu pentru ceilalți. Not just meditational service, but actually hands-on service of other people. This is Nu doar serviciu meditațional, ci efectiv un serviciu de a te pune și la celălalt. a crucial part of a Buddhist practice. So if you Este o practică crucială a unui budist. do those things, you go to the prison. It's twice a month, okay? Și poți încerca, du-te la o închisoare de 2 ori pe lună. Sorry, this is the Lama phone. Hang on. În 2 secunde, ca să mă uit telefonul la mine. Deci, prinde 2 secunde, pe venit de baterie de telefon. Felician, se aude că am întrerupt când vorbești încet. La mine nu se aude deloc acum. Vorbește uitându-se în jos, probabil, și nu se aude clar ce spune. Da. Să vedem. Sorry. Maybe she didn't really say it that clearly, Christine, but okay, I'll tell you the real story. Children have died in cars. Poate Cristina v-a spus adevărata poveste. Dar oamenii au murit în mașini. Because the parents forgot them in the car and locked it up on hot days. Deoarece părinții i-au uitat pur și simplu în mașină și au încheiat în mașină în zilele foarte călduroase. Because they were on the phone or they were texting,
you know. Pentru că stăteau pe telefon și dădeau mesaje sau vorbeau la telefon. And then, so we're thinking to call her book, Put Your Phone Under the Baby. Keep the phone under the baby in the car. Deci ne gândim să numim cartea Țineți telefonul sub copil în mașină. Then nobody forgets their phone, but they forget the baby. But if you have to move the baby to get to the phone, you'll remember the baby. Și apoi nimeni nu își va mai uita copilul în mașină, deoarece dacă trebuie să dai copilul la o parte ca să ții telefonul, o să-ți aduci aminte de copil. Okay. So if you do a modest practice with serving others as a big part of the recipe, Deci dacă vei avea o practică modestă de a-i servi pe ceilalți ca făcând parte din această rețetă, then one day in meditation you will see a Buddha. Okay, you will meet a atunci o zi în meditație, într-o zi în meditație vei vedea un Buddha. Buddha, and not just the outer form of a Buddha. You will meet the essence of a Buddha, and you will know it's the essence of a Buddha, of a living Buddha, right? Și nu doar forma exterioară a unui Buddha, ci efectiv esența unui Buddha, vei vedea un Buddha viu. And then this cool thing happens that you have to throw yourself down on the ground. Like you have to get up and throw yourself down on the ground. Și apoi se va întâmpla o chestie foarte, foarte interesantă. Pur și simplu te vei arunca la podea. It's like anyone who ever sees a Buddha in meditation has the same reaction. Everybody. And it's the Charlton Heston reaction. And you Toată lumea care vede un Buddha în meditație are exact aceeași reacție și este exact reacția din filmul cu Charlton Heston. have to throw yourself on the ground and you have to put your face in the dirt or on the floor. Pur și simplu te arunci la pământ și o să-ți pui fața în țărână sau o să îți lipești fața de podea. Like you have to. Not one of these pretty little prostrations, you know. You have to throw yourself down. Nu o să fie cum este o prosternare din asta așa pe o ușoară pe care o facem noi. Pur și simplu te vei arunca la podea întins cu fața în pământ. And it's just every human who sees enlightened being reacts in the same way. Și fiecare om care vede o ființă iluminată reacționează în exact același fel. So that was the first prostration. And then after that, people, you know, I don't know what happened, but as usual in a religion, the teacher told the student, you should try doing that once in a while. Și în mod normal, învățătorii mai spun studenților că ar trebui să facem și astfel de prosternări în mod normal. And then they felt obligated, and then they started counting them, and like, let's do 100, or, you know. Și după aia s-au simțit obligați și au început să le numere și spuneau, hai să facem 100. It got, I don't know, what do you call that? Institutionalized. But if you ever do meet an enlightened being, you will experience a real prostration. So it's. Și acest lucru a devenit cumva instituționalizat, dar dacă vei întâlni o ființă iluminată cu adevărat, vei înțelege ce înseamnă o prosternare sinceră. A silly Buddhist custom or some weirdo cult thing. Nu este doar un obicei budist ciudat. Not at all. Okay, it's a very important seed to put in your mind for the day when it comes, and no one can meet a divine being and not put their face in the ground. Okay. Este o sămânță foarte bună pe care să vi-o plantați pentru ziua în care veți vedea o ființă iluminată, deoarece absolut nimeni nu se poate abține să nu-și bage fața în pământ în momentul în care vede o ființă iluminată. So get ready. Okay. All right. So here Așa că pregătiți-vă. we're starting a series of prostrations. Okay, we're starting a series of face throwing into the dirts. Okay, Și aici începem o serie de prosternări
Then the first one we already covered the meaning of it. It's a prostration to Lord Buddha, and it's a Dawai Depa. What's Dawai Depa? Pe prima am acoperit-o. Se numește Dharma Depa. Ce înseamnă? Crystal clear faith, okay? So Înseamnă credință foarte clară. we are bowing to Lord Buddha by thinking of their nice qualities, okay? Your physical body was produced by Chewa. Chewa in Tibetan, Deci ne prosternăm în fața Lordului Buddha și vorbim despre corpul lui fizic, despre Cewa. there's a different word for every multiple of 10 in Tibetan. Există un cuvânt diferit pentru fiecare multiplu de 10 în tibetană. Chik, Chu, Gya, Tong, Ti, 10,000. Boom, Chewa. So Chewa means, whatever that is, 10 million. It's after Saya, sorry. So Saya and then Chewa. Chewa means 10 million. Okay. Și Cewa înseamnă 10 milioane, de 10 milioane de ori. And they all have different words up to 10 to the 60th power. Și ei au diferite cuvinte până la 10 la puterea 16 în alfabet. Abhidharma Kosha, which you În Abhidharma Kosha. can study. Okay. We're going to study. We're going to start in April. Okay. So Chewa happens to be 10 million. Okay. Deci Cewa înseamnă 10 milioane. It means a zillion, okay? It means a lot. So your body was produced by countless nice things done for other people. Deci corpul tău a fost construit din nenumăratele fapte bune pe care le-ai făcut pentru ceilalți, For example, at prisons, okay? cum ar fi, de exemplu, în închisori. Not going once, but going millions of times, okay? Nu doar că te-ai dus odată, ci că te-ai dus de milioane de ori. And when you talk, it fulfills the hopes of countless people, okay? When you say Și în momentul în care vorbești, îndeplinești dorințele a nenumărați oameni. anything, it fulfills the hopes of countless beings. Another thing, În momentul în care faci acest lucru, îndeplinești speranțele la o grămadă de ființe. that happens to you on the day that you see a Buddha directly is Un alt lucru care ți se întâmplă în momentul în care vei vedea un Buddha în mod direct în meditație, that you can perceive all the living creatures on who inhabit every planet in the universe at the este că vei putea percepe toate ființele vii care trăiesc în univers, pe toate planetele în același timp. same time. Okay, some kind of breakthrough happens in your mind, and each one of you in this room has that capacity. Okay, Se întâmplă ca o super realizare așa în mintea ta și fiecare din această cameră are această capacitate. so just try to remember that once in a while. Right now you're stuck at 8:13 p.m. Okay, but Și încercați să vă aduceți aminte de acest lucru din când în când. in a building on Maryland and 7th Street. But when that day comes, something happens to your mind, like a water balloon bursting or something, and Acum, mintea voastră este blocată în această clădire care se află pe această stradă, dar în momentul în care your mind mintea voastră se ajunge în acel punct, pur și simplu ea se descătușează. the water goes everywhere, and in a few minutes you can perceive every living creature, the face of every living creature. Și în acel moment, pur și simplu, puteți percepe fața fiecărei ființe vii. Worlds, and you know you will take care of them. Okay, so those two what do you call it? Two experiences, one right after the other. You see all these Și vei ști că vei putea avea grijă de toate aceste ființe vii din toate universurile. Două
their faces, like I don't know, a deck of cards, like you see. Te vei vedea așa fețele și îți vor trece. Scuze. Îi vor trece foarte repede prin fața ta, ca și cum ar fi un pachet de cărți prin care dai cărțile așa foarte repede. Millions, countless faces, and then in the next moment, you know you will take care of all of them. Și vei vedea nenumărate fețe și după aia vei ști că în următorul moment vei avea grijă de toate. In your life, you will take care of all of them. And then after that, you know, it kind of changes your life. Okay. Și apoi, după ce se întâmplă lucrul ăsta, parcă cumva ți se schimbă viața. You know, if that happens to you, if you see a Buddha directly, your whole Dacă acest lucru ți se întâmplă ție și vezi un Buddha în mod direct, what do you call it? Your priorities change, and your vision ți se vor schimba toate prioritățile în viață. changes, and your reaction to single events on single days changes. You don't have much worry about anything. You know. Și apoi toate reacțiile tale în privința evenimentelor cotidiene se va schimba, nu vei mai avea niciun fel de grijă în privința lor. You know. By the way, you also see your own future enlightenment. So you Și apropo, de asemenea, te vei vedea și tu un viitor iluminat. don't have any real concerns that normal people have. Okay. You Nu vei mai avea niciun fel de îngrijorări pe care le au oamenii în mod normal. you're working on a much grander scale. You are working on the scale of centuries and not days. Okay. Deoarece tu vei lucra la nivel de secole, nu de zile. So the first prostration is to a being who is like that. Okay, all the time. Deci prima prosternare este în fața unei ființe care este așa tot timpul. Next, we'll go to the next verse. I'm going to blow my nose. Please excuse. Și mai când suflă nasul acum. Then he'll start bowing down to all the teachers in our lineage. Okay, and that's a long list. Apoi el se va prosterna în fața tuturor învățătorilor din lineajul nostru și asta este o listă foarte lungă. Just in Tibet, I think we're on the 43rd generation. Okay, since Naropa, for example. Doar în Tibet, mi se pare că suntem la cea de-a 43-a generație de la Naropa încoace. 1,000 years. It averages about 25-30 years between a teacher and their student normally. În general, sunt cam 25-30 de ani între un învățător și studentul lui. So you're like 43rd or 44th generation in the lineage of Naropa. And Deci în lineajul lui Naropa voi sunteți cam a 43-44 generație. went later, and they make lineage lists in Tibet and in Buddhism. We keep them very carefully. Și în budismul tibetan, aceste liste se fac și se țin foarte atent. Your genealogy is important. When you ask for teachings from somebody in Tibet, Deoarece genealogia este foarte importantă și în momentul în care ceri învățători cuiva din Tibet, you ask them for their genealogy. You know, it's like a good dog. îi întrebi despre genealogia lor. Este ca și cum ar fi pedigriul la câine. You know, I don't know my genealogy. I don't know past 2 people back or 3 people back, but I once bought a dog for Ani Pelma and it had. Eu nu știu genealogia decât poate cu 1-2 persoane în trecut, dar țin minte că odată am cumpărat un câine Like 30 generations of dogs' names in a nice piece of paper. și am primit o listă cu 30 de nume de câini, moștei lui, pe o bucată de hârtie. And we paid, I think, $1,000. And then he grew up to be a big mutt. Și am plătit undeva la $1,000 și apoi
a crescut și s-a făcut un dulou mare and they cheated us. They made up this paper. Anyway, și am conștientizat că ei ne-au înșelat, au construit au falsificat acea hârtie. we have to, we have to, you should know your family. You should know your spiritual genealogy. You should know. Ideea e că ar trebui să vă știți familia, ar trebui să vă știți genealogia. Okay? You should know your genealogy. It's a tradition in Buddhism. So Nick has done a lot of research. Există o tradiție în budism. Deci Nick a făcut o grămadă de cercetări Into the genealogy. He's made a document of some of the stories of those lamas. a făcut cercetări despre genealogie și a găsit niște documente despre acei lama. He will continue to expand that. And we have all of them are illustrated in a woodblock carving, okay? Which Și va continua să aprofundeze și să expandeze aceste cărți. Avem niște sculpturi în lemn. you know, we'll come out with a real fancy one soon. Pe care le traducem și în curând va ieși o carte foarte frumoasă. When we finish translating the whole thing, which might take another year or two. Okay. So we start the lineage. We're starting your family genealogy. Okay. And this, Deci acum începe lineajul, începe familia ta, genealogia familiei tale. you know, I'm sorry it takes a while. Okay. But I'm not sorry. You should know your lineage. Okay. Îmi pare rău că durează așa de mult, dar nu-mi pare rău, sincer, dar ar trebui să vă cunoașteți genealogia. What we teach at ACI and DCI, I didn't make up, okay? Diamond Mountain, I didn't make it up. I'm very strictly following the tradition. There's no Ceea ce se predă la ACI și la DCI. Eu aceste lucruri nu le-am inventat și pur și simplu respect cu strictețe absolut tot ceea ce s-a predat. There are 20,000 pages of courses for ACI open Sunt 20.000 de pagini de cursuri pentru ACI. and secret courses. There's not a word in there that I wrote. It's Și multe cursuri secrete. Și dintre toate acestea eu nu am scris nici măcar un cuvânt. all translation of the classics. So you should know. You have a very, what do you call it? Good pedigree. You have a very pure pedigree. Toate acestea sunt scrise de învățători înalți. Și ar trebui să știți că aveți un pedigree foarte bun. It hasn't been mussed with at all. Okay, no one has changed a single word of that pedigree, and we put Nimeni nu a schimbat niciun cuvânt din acel pedigree. the Tibetan and the English, so nobody can question it. I don't think anybody Și am pus în aceste cărți și tibetana și engleza și cred că nimeni nu le poate contesta. has questioned it. Nobody's looked at it. But it's immaculate. It's extraordinary. You are special people. You are of a very high lineage, and Dar este imaculat și este excepțional și voi sunteți niște oameni care faceți parte dintr-un lineaj foarte înalt you have a very pure lineage. Okay, și un lineaj foarte pur. perfectly pure lineage. Okay, and so here we start through the major teachers of that lineage. There are some skips, okay, gaps like. Și acum vom începe acest lineaj al profesorilor. Există într-adevăr și niște lacune. We'll skip a couple of centuries and jump to the next coolest teacher. All right. O să sărim peste câteva secole și o să trecem la următorul profesor foarte mișto. So it's not, we don't go back. It would be about 120 teachers for each concept in the lineage. So we don't have time to. Ar veni cam 120 de profesori pentru fiecare concept. Așa că nu vom avea timp.
Do that. We just mentioned the major teachers, okay? We're just going to go through the major teachers. Here we go. Și pur și simplu vom trece prin profesorii importanți. And they are grouped into sort of themes, okay? Like you'll have 3 or 4 teachers to a verse, and they will be, for example, Și sunt grupați pe teme, ca și cum sunt vor fi 3-4 profesori într-un singur verset, de exemplu. the first one here is the lineage of inspired. Are we on what verse? 65. Good. By the way, it's customary to, when you get to this part, it's customary to do this thing, okay? Suntem la versetul 65 și în momentul în care se ajunge și se citește acest verset, obiceiul spune să faci acest lucru. When you recite it at home, okay? Because what are you doing? Când îl reciți acasă, pentru că ce faci de fapt? You're bowing down. You're supposed to be bowing down. So you can just hold when you go through these verses and it says, I bow down to, it's traditional to keep your hands like this, okay? Când ajungi la aceste versete și le citești, în mod tradițional ar trebui să ții mâinile așa. Tuce chambo deșe doje chang. Chok sik tilopa dang naropa. Pel chok tombipa dan atisha. Nyamnan chendap gyula chak chalno. So these are lamas of these are your lineage. These are your pedigree. The lamas of inspired practice. Acestea sunt lamașii tăi, este pedigriul tău, sunt lama practici inspirate. Nyamlin. Okay, now third chance to tell me what Nyamlin is. Și acum este a treia voastră șansă să-mi spuneți ce înseamnă Lam Rim. Yeah, practical side of practice, okay? As opposed to emotional or something Partea practică a practicii spre deosebire de cea emoțională. like that. These are down and dirty, hardcore meditation and other practices, okay? Ceea ce vorbim de meditația aceea grea care se face și multe alte practici. This case, practical application means tantra. Practical application means working on your inner body. Yoga is a big. Și în acest caz, aplicația practică este și tantra, yoga este foarte important aici, iarăși. Part of tantra. Working. Și yoga este o parte importantă din tantra. On the outside to change the channels. China tablatzors se chi. Să lucrezi din exterior ca să schimbi canalele. Spuneți și voi chi. Nang, tabla, tsor, be. This is one of the principles of tantra. Chi means the outside Acesta este unul dintre principiile tantra. Chi înseamnă exterior, of the body. în exteriorul corpului. Nang means the inside of the body. Nang înseamnă interiorul corpului. Tsor means mainly. Be means you should make great efforts. Tsor înseamnă în general, în principal. Ber înseamnă ar trebui să faci eforturi mari. On the outside and on the inside. So the idea is that Atât în exterior cât și în interior. Deci ideea este mind and chi or prana or inner wind are linked. The mintea și chi-ul sau prana sunt interconectate. mind and your inner body are linked together. Where your Mintea și corpul tău sunt interconectate. thoughts go, the inner winds will follow. Unde se duc gândurile tale, vânturile interioare vor urma. And where you direct your inner winds, the mind will also flow there. So Și unde îți vei direcționa vânturile interioare, tot acolo și mintea ta se va duce. for example, an outer method would be yoga. And Deci, de exemplu, o metodă exterioară ar fi yoga. for example, there are 4 movements in Niguma's yoga from 1,000 years ago. Deci, de exemplu, în yoga Niguma există 4 mișcări, 4 feluri de mișcare. The first would be to twist the body,
The second would be Prima ar fi să răsucești corpul, to stretch the body. The third al doilea este să întinzi corpul one would be to core work. And then și al treilea este munca cu abdomenul the fourth one would be to distribute the prana. So these are, și al patrulea este să distribui prana. and those are done by 4 kinds of exercises Și acestea sunt făcute de 4 tipuri de exerciții. at each chakra. Chiwone dimberleba nagawa, dimene ningaleba na choka, ningane tereleba na Care se fac pe fiecare chakra. gega. Tewane no betsuleba na hangeki yeshi gebi dewa dan tomani yeme be tingin zana nyomba shung so. This is the mantra. This is the instructions for bringing the prana down the chakras. Okay. Și aceasta este mantra, acestea sunt instrucțiunile ca să aduci prana prin chakre. Și ne vom opri aici. Nu dacă este cineva care dorește să spună mandala și dedicație. Da, eu aș spune eu. Stai unde e. Pune acolo. Eu nu văd unde e, nu văd unde e. Nu găsesc aici. Aici este marele pământ, plin de miros de tămâie și de o pătură de flori acoperit. Mărețul munte cu cele 4 continente, purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Nu mai știu mai departe, trebuie să știu pe din afară. Că la mine nu se vede pe ecran. Datorită acestei fapte, fiecare dată ființele vin într-o lume plină de puritate să locuiască. Ida mandala kami viața Yami. Datorită faptei mele bune pe care am făcut-o chiar acum, fiecare dată ființele să-și desăvârșească colecția de merite și înțelepciune și astfel să dobândească cele 2 corpuri sublime, cele mai mici de 2 sunt fructuoase. Mulțumim! Mulțumim mult de tot! Lucian! Mulțumim!